Salutare din nou, bine v-am regăsit. Așa cum v-am promis într-un episod trecut, vă voi arăta setările folosite de mine pentru a imprima pe hârtia de sublimare de la Textprint. Aici. Vă voi lăsa un link cu furnizorul de unde am luat eu până acum, un domn cu care am colaborat foarte bine. Este puțin cam greu de pronunțat firma, așa că vă voi lăsa linkul exact cu site-ul unde găsiți produsul respectiv dar nu vă spun prea multe detalii despre firmă, veți descoperi voi. Veți vedea pe parcurs dacă hotărâți să colaborați cu domnul de la această firmă, cu domnul Răzvan. Veți vedea că veți găsi un mare ajutor, mai ales pe partea tehnic, ca să-i spun așa. De exemplu, la hârtia Textprint găsiți detaliile de printare, de sub transfer termic pentru fiecare tip de material în parte, dar orice altceva aveți nevoie vă va ajuta cu mare plăcere. Cel puțin mie unul mi-a lăsat o impresie foarte bună. Bun, deci ați văzut, aceasta este coala de la Textprint. Aveți Photoshop-ul, dar nu vom avea nevoie de el, că deja am făcut grafica pe care o vom printa. Intrăm în setările Windows-ului, mergem la imprimantă, intrăm pe setările imprimantei Epson L1110, Manage, preferințe de printare și aici verificăm să avem mărimea documentului format A4 210 cu 297 de mm. În funcție de cum aveți asta, cum îi zice, grafica orientată, avem portret și landscape tablou, adică, iar ca setări pentru mine a mers cel mai bine Epson Matte cu detalii high și bineînțeles color. Nu uitați să vă duceți la More Options și să dați Mirror Image. Întotdeauna atunci când folosim sublimarea trebuie să printăm în imagine, în oglindă. Nu dați High Speed, nu dați Rotate. Pur și simplu bifați Mirror Image. Dacă vreți să fiți siguri pe voi că ați printat sau ați trimis comanda care trebuie către imprimată, puteți să bifați Print Preview. O las bifată ca să vedeți și voi ce facem aici. Și mă duc la grafică. Aici a apărut grafica. Iau coala. Este o imprimantă cu alimentare din spate sau deasupra, cum vreți să-i spuneți. Imprimanta va avea nevoie și de o curățare la inkpaturile de cerneală. Vă voi spune în episodul respectiv ce problemă am avut. Camera trebuie să o ridic puțin mai sus, că mă vedeți așa. Nu știu de ce n-am ridicat-o mai devreme. Și acum mergem la File, în Photoshop. Ne ducem la Print sau apăsăm Ctrl P. Vedeți că deja ne arată pagina cu grafica. Dăm Print Settings. Verificăm cu o dată setările. Dimensiunea documentului A4. Portret. Epson Matte. High. Color. Print Preview. More Options. Mirror Image. Bineînțeles că dacă dați Print, Photoshop-ul vă va anunța că aveți grafica mai mare decât dimensiunile setate. Nu-i problemă. Și în momentul acesta mi-am dat seama că am greșit. Că v-am prezentat în Photoshop, dar am uitat că folosesc un tricou de bumbac, nu tricou de poliester. Așa că îi dau Cancel și deschid Silhouette Studio. Pentru că trebuie să decupăm pe contur, dăm Registration Marks, ne ducem pe minim, iau grafica de unde este salvată,
Așa, tricou spate era. Sper să nu se blocheze acum. Micșorăm. Îmi cer scuze, n-a fost cu intenție, pur și simplu ceva nu merge. Nu e ok aici. Eu și la duc din nou. Așa. Nu uitați că toate setările cu care umblați în momentul de față trebuie să le salvați, pentru că vom avea nevoie la decuparea pe contur. După cum vedeți, grafica nu este o grafică simplă, este o grafică cu mai multe bucăți. Asta înseamnă că vom avea nevoie și de o mască, să-i spun așa, acea folie folosită pentru a utiliza tot designul cum trebuie și să nu pierdem din detalii. Bun, este setat aici. M-am dus pe maxim ca să fiu sigur că nu știu ce e chestia asta aici. Mai bine o șterg. Am șters-o. Și acum mă duc la imprimantă. Imprimanta spune că ok, am o linie aici, nu înțeleg de unde e. Epson L1110, preferințe A4 210x297, portret Epson Matte High Color, more options, mirror image. Și iar am greșit aici, pentru că fiind marcării aceștia de înregistrare pentru decuparea pe contur, dacă dau să-mi imprime toată imaginea, dacă îi dau să-mi imprime toată imaginea la imprimanta de sublimare în oglindă, îmi va imprima și marcării aceștia. Așa că cel mai simplu, mă duc pe selecție, dau grup aici, ca să păstrez designul întreg și îi dau flip horizontally, îl întorc în oglindă. Stați așa. Am pierdut ceva. Trebuie să dau grup la tot. Și dau flip horizontally ca să fiu sigur că iese ce trebuie. Dau print. Mă duc pe print. Un lucru. Când faceți acest lucru, adică întoarceți imaginea în oglindă înainte de printare, vă duceți la preferințe, more options, debifați mirror image. Că dacă lăsați, îmi cer scuze, a sunat telefonul, așa, apply și dăm print, vedem ce este. Mă avertizează imprimanta că trebuie să verific constant nivelul de cerneală. Și acum pur și simplu așteptăm până când iese grafica. Mă asigur că dau telefonul pe silențios ca să nu mai fiu deranjat sau distras. De ce imprim pe hârtie de sublimare și fac transferul pe folia Caesar Easy Subli? Pentru că la imprimanta Epson nu se poate imprima cum trebuie pe ea. Teoretic se poate imprima pe ea foarte ușor, se poate decupa pe contur și transfera direct pe tricou, dar imprimanta Epson nefiind o imprimantă dedicată, în cazul meu Epson L1110 nefiind o imprimantă dedicată, este o imprimantă care a fost adaptată, vă recomand să nu imprimați și să urmați pașii pe care i-am făcut eu. Mai erau niște resturi de grafică pe aici. Așa. Și ca să nu aveți alte surprize, vă recomand să lucrați în plus, dar să faceți ce trebuie. Folia aceasta pe care o puteți folosi
pentru a realiza grafică cu cerneală de sublimare pe tricouri de bumbac este potrivită pentru imprimantele Sawgrass din seria SG, imprimante care imprimă cu gel și sucă gelul instantaneu pe recăpele. Eu am încercat să imprim la imprimantă direct și în momentul în care am atins cerneala s-a împrăștiat pe foaie și arăta oribil. Practic am pierdut o foaie, să știți că nu este deloc ieftină. Eu am achiziționat ultima dată cu 12 lei bucata. Bun. Deci nu imprimați paginile de Caesar Easy Sabli la imprimantă Epson dacă nu este dedicată. Nu știu despre imprimanta Epson F100, care este o imprimantă produsă de Epson, special adaptată pentru sublimare, cu cerneală de sublimare produsă de ei. Nu știu, n-am ajuns până acolo, n-am apucat să văd tutoriale despre așa ceva. Vă spun doar că folia Caesar Easy Subli poate fi imprimată doar cu imprimantele Sawgrass din seria SG. Pentru că v-am spus, acea cerneală este gel, cerneală gel. Cel mai simplu, decupați pe contur grafica, transferați pe tricou, voi lăsa într-un link, într-un atașament la videoclip să văd cum reușesc să-l fac, n-am făcut până acum, toate setările mele la care am reușit să ajung într-un final pentru a folosi grafica și a realiza corect transferul de imagine cu cerneală de sublimare pe tricouri de bumbac. V-am spus, acelea sunt setările la care am ajuns eu după multe încercări și eșecuri. Sper să nu mai existe așa ceva și sper ca setările folosite ultima dată să nu mă păcălească, pentru că am prostul obicei să mă păcălesc eu singur cu setările, că zic, ia să mai încerc o dată, ia să mai încerc ceva și tot așa și stric materialele degeaba. Și știți foarte bine că materialele nu sunt deloc ieftine. Deja grafica a ajuns la jumătate. Tot mă uit și aștept și văd că până acum este ok. Voi scoate o singură foaie, am nevoie de două foi cu acest logo cu YPN, Young Professionals Network, și voi scoate și foaia cu pisoiul ca să vă arăt. Acolo am uitat să fac ceva. De obicei eu, ca să dau o luminozitate mai mare la imagine, pentru că v-am spus, imprimantele Epson adaptate nu oferă o luminozitate foarte mare, mai ales la fotografiile cu persoane, ies un pic întunecate sau ceva mai mult întunecate. Eu de obicei prefer, am uitat să vă spun când am realizat grafica pentru pisoi, eu prefer să dau luminozitate și pune-se la imprimantă ca să nu vă plictisesc, oricum trebuie să fac lucrul acesta. Lucrez pe două monitoare din cauza aceasta. Dispar uneori din cadru sau sunt atent în altă parte. Deci v-am spus, mă duc la Image, Adjustments, Brightness, Contrast și îi dau un pic de luminozitate, cât să știți prea bine, culoarea de sublimare fiind o culoare cu o densitate, o cerneală cu o densitate mai mare, de multe ori culorile sunt mai închise. Și aici mă joc puțin ca să vedem cum. Mi se pare suficient aici. Dau OK. Și la această imagine pot da imprimare direct din Photoshop, deoarece nu trebuie să decupez, n-am grafică măruntă pe care trebuie să decupez pe contur. Pur și simplu voi decupa la farfecul. Ia uitați-vă aici grafica.
Stați așa să vă văd și eu pe unde sunteți. Așa, aici este grafica. Eu zic că a ieșit perfect, fără pete, fără smudges, fără... Urmează să o dau... Pardon, așa, trebuia să vă arăt. Aici. Urmează să vă arăt și cum fac decuparea pe contur. Bun. Și vă spuneam că urmează să imprim soiul ca să vedeți și o imagine full cum iese. Am pus hârtia, file, print, settings, more options, mirror image, da? La main avem print preview, îi dăm print, ne avertizează că depășim marginile printabile și va tăia din ele automat programul, dăm proceed. Deja vedem la preview că imaginea este în oglindă și îi dăm print. Și acum așteptăm. Având în vedere faptul că noi dăm o imprimare pentru hârtie mată pe detalii mari, durează imprimatul, dar vă recomand să faceți lucrul acesta, să-mi dați pe standard, pentru că nu vor ieși imaginile la fel de clare și cu la fel de multe detalii. De exemplu, poza aceasta va respecta în proporție de 95% detaliile, va fi la fel, poza va fi la fel cu hârtia în proporție de 95%. Așteptăm. Ce pot să vă mai spun pentru transfer la grafica cealaltă, la grafica pentru tricou. În momentul în care facem decuparea pe contur la folia Easy, la hârtia de sublimare, hârtia de transfer, nu știu cum să mai zic, la Scissor Easy Sabli, trebuie să avem în vedere că în momentul în care desfacem partea de deasupra, ce este în plus față de grafică, trebuie să avem grijă să nu dezlipim și grafica de pe foaie. Luăm o folie de mascare, punem pe deasupra graficii și punem pe tricou. Setările am promis că vi le voi pune la videoclip la final. Deja s-a dus un sfert din imagine, așteptăm. Eu în momentul de față vorbesc cu un furnizor de materiale pentru imprimanta Epson L1110. Cred că în primul episod v-am spus că vă voi arăta cum se curăță rezervorul de cerneală reziduală. Surpriză, azi am găsit cerneală cursă pe lângă rezervorul rezidual, așa că am întrebat un băiat, furnizor de asemenea produse, dacă are pe stoc. Acum aștept să-mi spună cât costă și în momentul în care voi primi, vă voi și arăta cum să le schimbați, cum să umblați la ele și să le scoateți ușurel, să nu faceți mizerie, că dacă mie mi-a dat atât de multă cerneală pe lângă, culmea că mi-a dat cerneală pe lângă la rezervorul de cerneală reziduală după ce am dat un power cleaning. Grafica a început să iasă, power cleaning vă voi arăta în curând și cum să dați curățare la capul de printare fără să fie nevoie să dezasamblați imprimanta. Dezasamblăm imprimanta doar în cazul în care avem probleme cu
grave cu capul de printare, când avem diuzele înfundate foarte rău. Eu v-am arătat atunci cum se face imprimata, deoarece v-am spus, am avut probleme cu câteva diuze de la culoarea galbenă, care, ia să văd dacă am aici pe mine. Deci este ultima scoasă astăzi pentru a verifica. Iar nu văd pe unde sunteți, cum sunteți, iar îmi schimb programele singur. Deci de data aceasta galbenul meu nu arată bine, arată foarte bine. Vă spuneam că mi-a pus cerneala, se vede aici, nu? Deci vedeți ce frumos a curs, ce norocul meu că am avut niște colci normale sub ea și mi-a mai absorbit, altfel murdăream și parchet și covor și tot. Deci nu știu cât de bine se vede aici. Deci galbenul nu mai are acea linie întreruptă în două locuri. El este foarte frumos acum și mi-e atât de drag de ea când îi dau o verificare de cap de printare. Apropo, nu lăsați mai mult de 5-6 zile imprimanta nefolosită. Dați o imprimare la 5-6 zile, altfel vă treziți cu surprize neplăcute, mai ales că știți foarte bine, cerneala de sublimare are o densitate mai mare decât cerneala pe bază de apă normală, pe care o folosim în mod usual ca să printăm. Deja v-am plictisit cu vorba, dar aștept să iasă și pisica să vă arăt. Să sperăm că nu mai durează mult. Așteptăm. Este aproape de final grafica. Eu tot mă uit pe ecran, grafica mea este un albastru spre verde. Și aici imaginea este mov. Deci vedeți diferență. Să dau microfonul că mă incomodează. Sper să nu ajungă pe jos, că mai am și eu de vorbit puțin, trebuie să vă plictisesc. Deci, după cum vedeți, deja culoarea diferă. Ceea ce este pe monitor și ceea ce este ieșit. La final vă arăt, sper să fie totul ok, sper să fie totul în regulă, sper să se păstreze culorile. Vedem la final ce este. Ajung să mă rog de imprimă, să-i spun, haide, pis, ieși mai repede, că plictisim oamenii cu vorba. Deja se aude capul de printare cum merge mai rar, ca să-i spun așa, este aproape de final. Apropo, în momentul în care faceți decuparea pe contur a foliei, asigurați-vă că aveți așa ceva la îndemână sau un obiect ascuțit cu care puteți lua decupajele fine. Aștept să iasă pisicuța să vă arăt
să luăm o mică pauză și să vă arăt la final. Deci aceasta este pisicuța. Chiar dacă a ieșit, am grijă să o ating cât mai puțin, că totuși cerneala nu s-a uscat foarte bine. Luăm o mică pauză și revin cu produsul final.